vorbă spune lider, o vorbă spune lider, aduceți pe Manuel. Aduceți pe Manuel, că astăzi plec de lângă el. Vreau să-i mai aud vocea, vreau să-i mai aud vocea. A fost slăbiciunea mea, se mândrea, avea curaj, ieșea cu mine în oraș, ieșea cu mine în oraș. Lăsați-mă să plâng, să zbier, că pleacă regele lider. Că e o vorbă cu valoare, el tot rămâne în picioare, că are neamul prea mare. De bătă lui Hanțu, încă un milion, pune liter durerea lui care liter nu mai da. Tatiana, lăsați-mă să beau, să beau, de placă de liter nu mai dau. Ce zice liter? Și să ai grijă de el, zici lui Brătianu, și să ai grijă de el, de viața mea, Manuel, că l-am lăsat singur el. De viața mea, Manuel, că l-am lăsat singur el. Ia-o ce zice! Liter pentru nepotul lui, pentru David, care e cel mai mare și nu o să-l uite niciodată. 4 milioane. Iauzi! Ce zice? Te-am scrie în cartea cărților, 4 milioane. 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 4 milio
Că legendele nu mor, că legendele nu mor, Doamne. Ia uite ce zice. Ne-a lăsat casa pustie, că pleacă o legendă vie. Doamne, nu mai știu, Doamne, nu știu, și țandărăiul e pustiu. Mândria orașului, mândria orașului, rămâne legenda lui, rămâne legenda lui. De la lumea oral pentru tot neamul îndoliat.